fapt, pot să spun că de 3 ani am intrat în Casa Domnului. Dar umblând în America din 2011, am văzut ce înseamnă să ai încredere în Domnul. Domnul a fost cu mine peste tot. Oriunde am fost, în orice biserică, am umblat, am fost primit cu cinste și cu laude. Ce să vă spun? O să vă spun că, într-adevăr, familia mea a fost credincioși. A lui soția, toți au fost baptiști pocăiți. Am ajuns să înțeleg și eu ce înseamnă să fii, să ai încredere și să fii cu Domnul totdeauna cu tine. Mă rog Domnului să-mi dea putere să pot să ajung, să ajung și pe copiii mei să-i văd în credința Domnului. Amin! Eu ce pot să vă spun, că de mică, într-adevăr, am crescut în familie și cu cuvântul Domnului. Venind în Baia Mare, de mică la școală, într-adevăr așa a fost situația, ne-am îndepărtat, n-am umblat la biserică, dar în mine tot aici mi-a fost sufletul, deși am umblat la ortodoși și nu m-am putut obișnui acolo. M-am încredințat Domnului încă din 95 în Austria, când a vrut să mă botez, soțul nu a fost de acord, nu a putut să audă, dar așa a fost împrejurările că n-am putut să mă botez. Și Domnul a lucrat că am putut să intrăm în apa botezului împreună, să fie toate cu bine și, într-adevăr, călătorile în America a fost cel mai mare câștig că a făcut legământ cu Domnul. Acolo am fost în mai multe biserici, și ortodoxe, și la pentecostal, și pe urmă a fost la baptiști, după ce ne-am botezat, unde am fost primiți cu foarte multă căldură. Sunt, într-adevăr, membri puțini, dar sunt plini de dragoste frățească, care pe noi ne-au întărit, am crescut în cuvânt, am crescut în credință mai mult, că noi am umblat mai puțin la biserică, deși mergeam în Austria, aici, dar mai rar. Și pentru asta nu putem decât să mulțumim Domnului. Și așa cum psalmistul David spune, zicem, pun să se nădejdea în Domnul și El s-a plecat spre mine, mi-a ascultat strigătele, m-a scos din groapa pieirii, din fundul mocirilei, mi-a pus picioarele pe stâncă și mi-a întărit pașii. Exact asta a făcut și cu noi. Oriunde am fost, în toate călătoriile, mâna Domnului a fost și ne vom simți împliniți, într-adevăr, când vom ști că și copiii noștri vor fi în casa Domnului. Dar rugăciunile Domnului ascultă și văd că le împlinește și știm că Domnul e la lucru și în ziua de azi. Vă mulțumim că suntem aici, în mijlocul dumneavoastră și acum o să fim mai mult, o să plecăm mai rar în America, pentru că copiii noștri s-au mutat în Canada și noi numai vom merge în vizite mai scurte.